Hai, David! Hai, David! Hai, e Luca singur, e Luca singur. Bine! Hai, David, e Luca. Hai, dă drumul la pas. Hai, Luca! Domnul? Rămânem sus, băieți! Rămânem sus! Haide, mă! Haide, urcă! Dă pas! Hai, bateau! Te-am zis să nu mai cai mingea, Luca! Nu! Hai, Rareș! Liber! Leon! Leon! De doi cu pasaporte, ai de mâine gol astăzi? Bune, mai vreți să ai gol astăzi? Atunci. Pleacă Ianis! Intră Mihai! Intră Ianis la jumate! Hai, da, Andrei! Hai, da, Luca! Foarte bine! Singur! Hai, să avem vârfuri! Mingea nu se repezi! Cal! Hai, Lucas! Bravo, Cal! Hai, Andrei! Haide! Hai, Andriel! Hai, Andrei! N-are nimic! Coboară! Coboară! David, mai jos! Andrei, mai jos! Nu uita! Mi-ai promis Hai, Parcu, să te văd! Hai, Parcu, să te văd! Hai, Parcu, să te văd! Parcu! De ce nu dai la poartă? Hai, n-are nimic, foarte bună acțiune, hai! Coboară! Lucas, atent la offside! Hai, Parcu! Ursit, tu trebuie să fii la ăla! Știi! Bine, hai, zi! Mama mare, tot cu junior ținea! Tot cu junior ținea! S-a lăsat de bulion! S-a lăsat de bulion! Și-a venit pe stadion! Și-a venit pe stadion! Tu pe poartă a intrat! Tu pe poartă a intrat! Junior a și marcat! Junior a și marcat! Bine, da! A ieșit! Tu pe poartă a ieșit! Adversarii au și murit! Adversarii au și murit! Ale! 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 Juniorul București! Dacă ne iubești! Hai, Lucas! La Ale! vestitoarele alea, joacă cu Ale! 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 Juniorul București! Dacă ne iubești! Lucas! Echipa noastră se apără, te aperi și tu? Foarte bine, Andrei! Coboară, David! Hai, Leon! Coboară, David! Haide, David! Repede! Intră! Hai, Andrei! Bravo! Hai, Andrei! Bravo! Hai, Andrei! Bravo! Bravo! Hai, Lucas, mai jos și tu, Lucas! Ne apărăm, mai jos! Cu ceva, Leon! Hai, văzut? Cal, deschide din Haide, mă! Haide, mă, la prim! Șut! Alan! Atenție la adâncime, da, Andrei, da, David! Hai, Nel! Bravo, da, bravo! Hai, Lucas! Rareș! Ce mai mult la tine, nu forță, nu la tine. Dă-i drumul mai departe acolo.
Ianis. Foarte bine, Andrei! Hai, Lucas! Ajută-l! Hai, Bursi, tu bagi! Te ajută Andrei, te ajută Falcu, aleargă! Foarte bine! Hai departe mult, hai departe mult! Bravo, pas! Dar nimic, coboară! Bravo, băi, David, foarte bine! Și David, direct! aici! Bravo, aici! Prea ușor, Leon, prea ușor ai renunțat. Treacă! Anche la passa, bravo, David! Băieții, roșu, excelent, bravo! Rămânem sus! Joacă pe pas! Atent, David, coboară linia! Foarte bine! Dar nimic! Andrei! Andrei! Dar nimic! Hai de ce da! Bravo, mă! Foarte liniștit! Haide! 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 Hai, pas! Pas puțin! Hai, David! Foarte bine, ai timp! Foarte bine! Haide! David, ok? Hai, calma, trebuie sus, băieți, foarte bine, copii, bravo! Hai, Rareș, nu mai iese! Bate, David! Dă-i-o! Ajutați apărarea când începe mingea! Hai, Clar, parcurs! pune jos, deschide toți! David, trebuie să veniți, trebuie să veniți! Hai, parcurs! Hai, hai! Hai, David! Bine, da. Invers direct! Invers direct! Hai, Andrei! Pas, pas, foarte bine, mă! Hai, puțin de sus! Hai, Lucas! Bravo, pas! Hai, coboară, Hai, puțin! Nu este Leon, nu este Leon de Calm, mai aici! departe! Bravo, calmă! Uite, are ce uite! Dă pas mai repede, puțin! David, uite Leon, urcă Ianis, sus, sus! Deschide la marca! Pas, bravo! Da, lungă! Bravo, Cal, Cal, David! Prea multă atingere, Andrei! Hai, pas, Andrei! Leon, Noi batem Lucas! Hai, David! Fața lui Andrei! Bravo! hai! Singur, atacă cineva? Stânga-dreapta, perfect, bravo! Mai jos, Copii, bravo, joacă în continuare Lucas. la fel! Hai, joacă peste la bun! Aici, aici, bravo! Reluare bună! Iese de Pasă acolo! pe ea! Bravo! Hai Iese departe! de acolo, Leon! Bravo! Hai, Lucas, mai jos! Pas! Hai, puțin! Direct, Mihai, nu mai faci, nu mai faci de acolo! Bate repede, cere Leon, apărare! Hai, hai, Andrei! Foarte bine! Hai, Falcu! Hai, Lucas, urcă-l! Bravo, Cal, David, până înainte! Pleacă Leon! Bravo, Andrei, n-are nimic! Hai, Mihai! Ține-o în teren! Leon! Facea porții! Andrei! Ține-o în teren nu înseamnă să nu dai lor! Ai auzit? Ține-o în teren nu înseamnă să nu dai lor! Nu știu, Cal, este foarte bine! Băieții, cum ai intrat? Hai, n-are nimic, joacă! Faci minge, foarte bine, copii! Bravo, bravo, David! Hai la joc! Foarte bine, mă! Bravo! Dorfuri! Ia-o în față, Lucas! Dorfuri! Iese! Cal!
Bursi! Mai are și cu deschide locul Leon. Excelent. Bravo. Leon. Schimb după. Ianin, sus. Cezar, cum stai? Și tu... Direct. Nu iese. Artur. Bravo, David, bine încercat. Bravo, David. Bravo. Foarte bine, hai. Haide, mă! Dacă Leon! Ei față! Hai, Andrei! Urcă, David, nu da pas! N-are nimic. Hai, David! Pas! Pas! Invers! Dreptul și o cintă rândă merg. Bravo! Hai, Parcu! Hai, Lucas, ia-o față! Fidel! Stefane! Hai, Parcu, te văd! Hai, Bursi! Lucas, mișcă-te, Lucas, că stai pe loc! Andrei! Pleacă David! Pleacă Rareș! Parcu! Parcu, stai în teren și poate! Joci în dreapta! Bine, David! Parcu, joci în dreapta, hai mai jos! Bravo, David! Urcă-mă, invers, Parcu! Foarte bine, mă! Foarte bine, mă! Andrei! Andrei! Calm că nu te atacă nimeni! Hai! Hai, Artur! Hai, Bursi, că durează mult! Ia decizia mai repede! Simi, acolo! Ai văzut? Bravo, Simi! Parcu bate! Simi! Acolo! Acolo! David! Hai jos! David! Una, două, mă! Bine, mă! Hai, Simi! Foarte bine! Hai, Simi! Hai, Dimi! Hai, Bursi! Foarte bine! Pas! Pas! Can, David! Can, David! Bravo, mă! Hai, Bursi! Cal, Bursi, tu bați! Parcu! Cal, Simi, până jos! Hai, Leon! Hai, David, să văd!
Bravo, băi, da. Hai, Vlad, Raisa, foarte bine. hai, Leon! Foarte bine, Raisa, foarte bine. Nu uita, ne promis victoria! Unic, nu uita, ne promis victoria! Unic, nu uita, ne promis victoria! Bravo, bine, Vlad. Unic, nu uita, ne promis victoria! Haide, urcă! Cât opri! Cât opri! Salut, foarte bine! Haide! Hop! Hai, Artur! Hai departe, Palcu! Hai, departe, Raisa! Direct! Hop, Leon! bravo, încă o dată! Bravo! Bravo! Pas! Urcă, da! Urcă, Palcu! Hai, Dimi, n-are nimic! Noi batem Palcu! Leon! Cine te schimbi bine? Hai, trage puțin! Direct! Bravo, Dimi! Hai, aprinde, băi! Hai, bate, băi! Foarte bine cu stângul, Lucas! Bravo, bravo! Urachine, bravo, Dimi! Hai, Palcu! Dimi! Bravo, Raisa! Leon! Bravo, băiete, și rămâi Dă-mi, sus! Dimi! Hai, departe, Dimi! Bravo, ia în față! Hop! Radule! Salut! Poți mai mult, acolo, poți să sunt în ambele părți. Hai! Vino, Vlad, să cer! Jura liber! Înainte! Hai, Dimi! Vlad! Hai, Lucas! Bravo! Hai, Lucas! Hai, Lucas! Artur! Hai, Palcu! David! Dimi! Pas, Dimi! Leon! Dimi! Scoate ceva de acolo! Hai, Vlad! Intră în el, tu! Coboare. Singur! Hai, Artur! Hai, Lucas! Hai, Lucas! Bravo! Lucas, poți să-ți faci preluarea acolo! Aștept pe Rareș! Hai, Dimi! Hai, Hai, Dimi! Dragă Vlad! Dimi! Îmi dai central aici! Radu! Hai, mai repede, Vreau mai mai jos! multe furte la tine, vreau să vezi puțin mai mult, vreau să cer puțin mai mult. Mingea intră spre înainte! Înainte! Hai, Vlad! Marina, coboară! Hai, Lucas! Roșu! Bine, Rari! Bine, Rari! Hai, Direct! mă, Rari! Hai, Pape! Cere! Pleacă Radu, 1 la 1! Vlad! Hai, Raisa! Bine e, dar rămâi sus stânga, dați de dreapta, Rareș! De stânga, după că am dat! Bine, Sim! Nu iese de acolo! Ia-o, Cer! Direct! Hai, Dimi! Hop! Radu! Ia-ți-o în spate! Pe jos intră unul! Hai, Raisa! Și...
Irina! Hai! Irina! Excelent, bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, Irina! Bine, Irina! Hai, Radu! Bravo, Radu! Hai, Palcu! Ravan! Urcă! Invers! Invers! Uite la margine! Radule! Uite! Hai! Hai! Hai, Palcu! Către arbitru. Hai, Simi! Hard! Hai, Lucas! Ești peste, deschide mâna dreapta! Ia te bă, mă! Hai, Palcu! Cezar! Uite, nu. Dar cine? Care Gând! poate? Mariani! Bate Ștefan! La loc! Lucas! Mai jos, că e foul pentru ei, mai jos! Artur, mai jos! Bravo, Andrei, acolo! Sigur! Lucas, a plecat omul. Bravo, Simi! Mai tare! Pas, Simi, nu lungă! Hai, Cezar! Hai, Cezar, sus! Nu mai te întoarce! Pas! Pas! Hai, Vlad! Da, hai, da! Rămâi sus, Vlad! Radule, strângem în centru, Ina, strângem în centru! Radule, în centru, Bravo Radule! și interior! Simi! Coboară, lasă mingea acolo și coboară în alergare, că joacă peste tine! Zic eu. Direct, primul Ianis! Bravo, bravo, Andrei! Hai, Radule, haide, intră în joc! Pleacă, Vlad! Haide! Hai, să vă Lucas! N-are nimic, alo! Hai, Vlad! Haide, hai, diminuăm ce dau! Bate repede, intră, Vlad! Coboară, coboară! Târziu, schimbă! Intră Careu! Hai, Andrei. Pas, Andrei! Bravo! Hai, Vlad! Bravo! Haide, Hai, Artur! Cezar! Haide! Lasă pe actor! Pune mâna! Hai, Cezar, bate out! Prindu! Ia la mână! Pleacă invers! Pută! Bravo, băi, Simi! Bravo, Bravo, Simi! Simi! Pas! Hai, Artur! Bravo! Hai, Cezar! Hai, ce vezi? Ce vezi? Artur! Ce Bravo! vezi? Eu zic ca joc, lasă fotbalul stic. Bravo, Bravo, Androșu! Bravo! Merge lung de linii. Gata, mai spate. Respiră! Hai, Vlad! Lucas, mai jos! Rareș! Rareș! Direct, hai, Rareș! Urcă, Vlad! Andrei, coboară și peste ei! Invers! Urcă, Vlad! Andrei! Hai, Andrei! Bravo, bravo, mă, copii! Bravo! Bun, toată lumea! La joc, ia la joc! Hai, Andrei! Mingea! Hop! Excelent, Ianis! Bravo! Lucas, Palco! Leon! Amical! Amical! Ia-mă în câșcă și pe mine. Dragul meu. Da, mama. Leon în spate! Haide, pleacă! Andrei, mai jos, Andrei! Bate, spate! Spate! Joacă cu Andrei, peste! Dă-te mai Bun pas
în spate, Ștefane. Acolo stai. David, mai jos! Ieși în el. Hai, Ianis. Nu iese de aici, nu iese de aici, nu iese de aici. Urcă Rareș. Urcă Rareș tu. Urcă peste. Calm, Luca! Urcă peste. Bravo! Bravo, mă! Atent. Foarte bine! Hai, mă! Hai, Dini! Ieși. Nu trage. Hai, Radu. Radule, primul la minge odată. David! Calm! Radu, dorește tu să fii primul la minge. Cere mai mult de la tine. Deschide la marge, Ianis. Apar Rareș. Haide, Ianis! Hai, mă! Bravo, David! Hai, Dini! Hai, Dini! Hai, Dini! Rareș, dacă mergi, fii lângă mine. Hai, Dini! Bravo, bun! Nu e faul. Bravo, Ivan! Hai, bun, Ivan! Radu, 3 minute să te trezești dacă nu vii lângă mine, să știi. Vezi că au, trebuie să-ți aperi poarta, Radu! Altceva, bravo, David! Hai! Nu iese de acolo. Bravo, Radu, excelent. Hai, mai sus! David! Mai în spate puțin! Vladi! Ianis, urcă, ieși. Una lungă. Ieși, Ștefane, de acolo. Hai, Dini! Hai, Dini! Artur, Vladimir, nu mai te grăbi că e singur. Ești la linia albă. Deschide Ianis, deschide David, lipit. Deschide Ștefan. Rareș, mă ajuți? Pleacă invers! Rareș, 2 invers, liber. Coboară, coboară Radu să nu dea peste. Direct Leon. Auzi, acum bă. Știi ceva, David? Bravo, David! Hai! Ia toată, Dini! Hai, Burti! Bate Radu, Rareș, liber! Haide, haide, bravo! Haide! Ia Ștefane, protejează! Foarte bine, bravo! Bine, Vladi! Lasă, pleca Radu! Intră în ea! Cap acolo! David! Pune jos și bate repede! Hai! Bagă cap! Pleacă David! Hai Radu, weekendul viitor! Radu, le jucăm în roșu! Marginea, marginea, cere! Haide, bravo! Hai, Burti! Hai, Burti! Hai, nimic! Hai, nu mai Coboară Radu, coboară Rareș! Leon, coboară și tu mai mult! Rareș, coboară! Haide! Haide! Dar nimic, bravo! Pleacă, ia la mult, ia la mult! Iată-l! Auzi, Hai, bat cu bat! Bat cu aia, porta noastră! Joacă mai repede! Hai, Andrei, la pas! La cea fără frică, joacă respirat! Hai, Andrei! Primul, Ianis! Hai Radu, cine mergare direct! Bravo! Bravo, Leon, vreau un Burti! schimb de lucru, atacă în poarta, Leon! Bravo, mă! Ia mintea și bate mai repede, poate! Hai! Hei! Direct! Ăla-i Dini! Hai Rareș! Urcă! Hai, Dini! Protejează Radu și bate serios, cere Ianis! Hai, Burti! Hai, coboară, ca pe faul! Bate Ștefan! Bate de acolo dacă s-a lăsat tot și adversar! Bate de acolo dacă s-a lăsat acolo! mai în spate, domnul arbitru. Urmăriți mingea, Radu! Radule, tu ești pietonă!
Hai, da! David! Acum a mingea din nou, nu l-a pus jos, dar din mingea. Nu, l-a luat în brațe, dacă el dă pe jos. Lasă-l acolo și acolo. Bravo, Andy. Pas curti. Hai, haide, mă. Ești! Una, două. Atenți, ia som, Ștefane, ia niște som, Rareș, atent! Bate repede, Vlad, pleacă să stai când bați, bate corect! Repede, Vlad, bate de acolo spre înainte! Pleacă Ianis, pleacă David! Da, joacă. Bine, Rareș! Andrei! Marcu! Ce face ăla de 2 metri la noi la portar? Ce face Leon? Trebuie picioare, Rareș, puteți! Hai, Leon! Hai, Vlad! Hai, Rareș! Vlad! Hai, nimic, sus! Bate, Vlad! Cere spre înainte, Rareș! Intră, Leon! Leon, ești prea indolent, Leon! Ești prea moale, nu ai făcut să rup tricoul după Andrei, hai la el. mine! Auzi? Hai, ia, Arbitru! Marcu, Arbitru! Trebuie să face schimbare, să iese viață jucătorul și apoi să intre altul. Păi nu, hai, nu a făcut schimbare acum. Hai, Mimi! Ștefane, ești de acolo, ieși-ne, Leon! Atent! Acolo stai, Rareș, a atins mingea direct în el. Direct! Bravo, Bine, băi, Vladi! bravo, excelent. Bine, Vladi! Cred că l-am curcat ca să spui chestia. Nu contează, un profesor așa e în fotbal. Degeaba dai din cap, că așa e. Păi așa se joacă, se bate doar când ai tu mingea. Atenți! Ieși! Bravo! În spate, Rareș! Ianis a venit! Hai, hai, Andrei! Zi ceva! Andrei! Hai, Leon! Hai, Leon, hai, Leon, hai, Leon, hai, Leon! Hai, Leon! Hai, Paul, ia mingea mai repede! Bravo! Direct! Urcă! Hai, Dini! Mingea! Marcus! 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 Hai, nimic, sus! Joacă, Rareș! Pleacă peste! Direct! Bravo! Hai, mai jos, Tenaj! Pleacă, David! Ia mai joacă, David, urc! David! Bate peste! Uite, centrul liber! Hai, Palcu! Hai, Ianis! Bravo, Dan! Hai, Palcu! Hai, Luca! Bine, Cal, bravo. Luca, nu te grăbi! Cal! Bine, David! Bine! Hai, mă!
Acum! Aia! Oh! Bine, Rareș! Bine, bă, Rareș, bă! Bravo, David! Bravo, băieți, bravo, bravo! Bine, bă, Iani, bă! Bravo, Iani! Haina! Haina! Mai Balcu! Lucas, direct! Ăla nu e Lucas! Hai, bate! Hai, Lucas! Bine, bine! Lucas! Lucas! Balcu, treci în centru! Na, asta tot. Băi, batem, haide! Hai, Vlad, hai, Vlad! Hai, Vlad! Hai, Lucas, hai, Lucas! Hai, Lucas! Lucas! Ia, nu dau după lângă tine, că ești la 20 de metri de toi! Hai, Balcu! N-are nimic, bravo! David! Alon! Hai, Vlad! Bine, Vlad! Bine, mă! Lucas! Hai, Lucas! Hai, David! Bine, Vladi! Bine, Vladimir! Stai pe loc! Alergi! Lași cu David la mic! Alergi! Hai să te văd! Aștept! Bravo, Vlad! Bravo, bravo, David! Bravo, băieți! Singur, Radule, ia una mână! Hai, mă, în față! Hai, Artur! Sus! Joacă, măi, sus! Nici aici! Roșu, Ștefane! Roșu, mai Pleacă peste Leon! Coboară, Radu! Hai, Radu! Hai, na! Închide! Ștefane! Joacă tare peste! Hai! Hai, atent, atent, atent! Hai, atent, hai, atent! Hai, Burti! Haide, ajută-i, ajută-i! Burti! Doi spări, Burti! Haide, dă-i-o! Urcă, Radu! Capul sus! Acolo! Hai, Radule, ia-te la Radule, pas! mama măsii de pase! Balcu! Hai, Ianis, hai, Ianis! Dă Pleacă, pas, Leon! Balcu! Hai, Leon! Ajută-l, ia-l! Urcă! Hai, Radu! Mă, nu frică, ia-l mă cu el! Așa! Hai, Rareș! Bine! Bă, ce bine i-a dat! Ce vezi? Deschide! Deschide! Hai, cere! Hai, Ia-l Leon! pas, Artur! Ia-l pas! Calm, calm! Du-te, du-te! Eu! Hai, Timi! Prind-o, Luca, că e ușoară!
Haide! Așa, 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 așa. Stai cu el. Stai cu el. Hai, Irina, Mion! Du-te cu el. Pas, Lucas! Coboară, Leon! Așa, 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 așa. Stai cu el. Hai, Lucas, Bravo, sus! hai, copil! Sus! Hai, puțin! Hai mă, nu tot la ei, mă, nu tot la ei, mă. Hai, Radu! Leon, nu intra în el, Leon! Hai! Ești, Radu! Bravo. Merge tare peste Radu! Doi! David, hai la mine! Haide, ieși în el! Radule! Pe Radule, faci mers, Radule, de nou la mișto! Bravo, bravo, Juli! Haide, nimica, mingea centru, Vladimir! Nu, offside. Joacă, deschide, Rareș, e offside! Dă-i Hai, off! Balcu! Hai, Leon! Radule, direct! Până la capăt! Până la capăt! Uite ce te oprești! Hai, Lucas, la mine! Irina! Hai, Burki, ia în față! Așa, Leon, haide puțin! Hai! Bravo, Rareș, iar! Bravo! Urcă! Hai, Leon! Bate, bate! Bate! Ia-o în față! Hai, la margine! Haide! Bravo! Bate! Andrei. Ieși în el! Cal, ce vezi? Ce? Haide, hai, Lucas! Hai, gata, Leon! Hai, Balcu, mai atent, Balcu! Haide, Burki, hai! Deschide, Vladimir! Singur, mută! Ajută! Hai, Leon! În centru, Irina! Am mai vorbit asta odată! Urcă Ștefani, deschide marginea, pasul bun! Hai, Balcu! Pleacă Leon! Bravo, Simi! Bravo, Simi! Sus! Hai, Burki! Hai, Burki! Bravo! Hai, Radu! Hai, Radu! Hai, în fața lui Artur! Urcă din... Primul, David! Bravo! Aceeași fază acolo, nu i-ai dat foul. Nu e aceeași fază. Nu e Aceeași fază. N-a fost aceeași fază. Mingea jos. Andrei de gol. E bine acolo, gata. Care ești, păzit? Vrei când vrei! Leon! Bravo, Balcu! Dați-vă oameni atenți, oameni, Rareș! Hai, Leon! Hai, Simi! Hai, Radule! Hai la mână! Hai la mână, Radule! Ce vezi? Coboară, David! Radule, te las somn! Radule, mă, Radule, a doua! Bravo, David! Urcă! Ce vezi? Bravo! Rareș! Hop! Este, mă, este, mă, este, mă. Vreau ușor! Hai, joacă! Lățule! Leon, nu te faci acolo, stai pe vârf, nu te fac! Cal, stai pe vârf, Lățule! Urcă mai sus! Direct, Vlad! Hai, Balcu, mai atent la Balcu! Vlad, nu ți-ai și voi, Vlad! La cine, Simi? Irina, tu bați, că n-am atins mingea! Jur! În centru! Nu te repezi! Gol! Gol!
Ieși în a fost el! ăla, că stă în poartă, domnul arbitru! Cum nu? Ce vezi? Băi, Ștefane! Noi mânia ce vezi, mai te complici. Urcă! Pleacă invers! Vezi, lui Vlad! Hai mă, Vlad, fii atent, nu mai sta cu spatele la joc. Calm, calm! Informează-te, Dimitrie! Bate, coboară Ștefane! Înainte, Leon! Urcă, Vlad! Acum nu l-a pus la acest la cruz. Bă, că am luat atins acum. Bate, Dini! Artur! Hai, Marcu! Hai, Marcu! Hai, Marcu! Atent, Irina, cal, fără fault! Hai și bate corner! Hai și bate corner! Atenți la oameni toți! Radule, pe cine ții? Marcu, ce cauți acolo? Leon, mai în centru! Atent, Vladimir, Irina, fără mână, atent! Hai, Luca! Atent, Vladi! Pleacă, Leon! Hai, Vlad! Intră în minge, nu mai alerga pe lângă! Băi, Vlad! Nu mai alerga pe lângă! Acum, băieți! Ne-ai promis victoria! Iuni, nu uita! Ne-ai promis victoria! Iuni, nu uita! Ne-ai promis victoria! Hai, mă, băieți, mă! Hai, Juni! Hai, Juni! Hai, Juni! Vlad, vino aici! David, cel care urcă, David! Te rugă frumos, băieți. Ce să fac mai mult? Am dat piciorul acolo. Nu mai da în centru, nu mai sări! Băi, Ștefane, jucați la margine, Radule, urci și îl forțezi să joace lungă. De ce? Că ți-e frică să ceri minge, atenți! Hai, Luca, să atacă boală! Ieși! Nu mai pune talpa! Am Radu, lasă încolo, dă-l încolo de fotbal. Simplu, urcă, Radule, urcă! Da, alergă! Și pasul bun! Apar! Pleacă Leon! David! Hai, Luca, joacă sus! Sus! David, sus! Coboară Irina! Sus! Coboară! Hai, Radule, primul, Radule! Hai! Direct, Anis! Coboară Irina! Nu iese! Cal, Vladimir, ia-o! Ține-o! Hai, sus! Păi ce face? Sus! Deschide stânga-dreapta toți! Ianis, vorbești! Haide, mă! Hai, bun! Cal!